Începem să desenăm aceste. Uite, deja am ieșit pe locul 1. Da. Am avut un elicopter. Eu nu un calculator, am avut seria asta. E cam greu pentru mine. Așa. Bun. Facem așa. Așa. Ok, vom face așa. Acum nu știu unde să facem mouse-ul. Asta e problema. Mouse-ul îl facem multe aici. Încercăm să ne încadrăm aici. Facem cu alb. Așa, vom face așa. Vom lăsa. Bun. Mai multe. Facem așa. Eu fac doar, poate să iau și o locul 1. Ok. Pe monitor nu cred că să facem nimic. Ia stai că am făcut aici. Așa. Așa. Și știu că sunt foarte multe lumini. Unde dacă ești gamer. Așa că vom face multe culori. Punem și noi la nimerelul. Așa. Punem pe aici. Nu voi culoare de asta. Vreau să fac și prin așa, încă mari. Că de nu pe tine. Mă face și albastru, așa. Așa. Am microfonul! Am uitat să fac microfonul. Dar nu cred că mai face microfon. Sau? Micradează? Nu cred. Bun. Facem așa. Ok. Și ce să mai facem când ne-a rămas timpul acesta? Mai facem cu culori? Nu știu. Sau pot să fac și aici și vedeți aici pe calculator ce faceți. N-am stai că pot să dau aici. Am găsit. Cred că voi face mai Minecraft. Așa cred că voi face. Roblox nu prea aș vrea să fac, deci facem Minecraft. Vom da așa. Bun, și facem un caracter. Ok. Cum să fac? O fac pe Herobrine. Herobrine are cumva așa, haina. Încerc, nu râdeți de mine. Nu știu să fac pe Herobrine. Nu știu. Nu. Ați înțeles?
Nu rotez. Am încercat, da? Nu. Pantalonile are verzi? Cum mi se pare mie? Așa. Și ce să mai fac? Facem gurița. Vreau să-i fac gurița. Am încercat, dar nu reușit. Am încercat. Iată-mi. Așa. Nu cred că o să mai faci ca asta. Că am urât, gata. Sper să iau locul 1. Ok. Ce e asta? Bro. Nu m-am gândit să fac așa. Da, nu fără 6-7. Da? Al meu, dați-i 5 stele toți. Ok. Ok, nu știu ce asta. O să se... Nu știu ce gata. O chiar... Nu știu. Dacă nu-i dădeam lui... Aia. Cine a dat lui asta 5 stele? Doar cineva mi-a dat 5 stele. Nu am fost pe locul. Dar trebuie să fiu pe locul 1. Nu știu, mă joc fotbal. Nu știu ce o să pice acum, deci nu vreau. Pico. Nu știu, 2. Da. Nu, ce animal să fac? Luiza, câte o mănânci? Mă gândesc să fac o girafă. Câte o mănânci? 2. Nu cred că are capul. Are. Da. Mama a făcut-o să zic că nu. Băi, eu încerc. Eu încerc să-l fac cât pot. Iată. Nu, mai bine nu fac asta. Ce să fac? Dar la alte animale nu pot să mă gândesc și eu mai ușoare. O pisică, na. Fac așa. Voi face... Voi face un brairot. Să-mi ziceți voi ce brairot. Ghiciți în comentarii. Încă să uite nimeni, dar... Ok. Iată-mă cum am făcut capul. Încerc, da? Am zis că încerc. Nu prea știu eu să... M-a apăsat de 5 ori și nu mi s-a pus asta. Ești nebun?
I-am zis că vreau să fac așa. Apropo, dacă se uită cineva, să știți că e... Cum se numește? Ok. Am dat-i-o. Am dat-i-o. Ăla, cu pisica de pe stil am veros. Am uitat. Anul ăsta nu-i. Dar de ce îl fac așa de urât? Încerc. Nu sunt cel mai talentat, dar... Ce să mai fac? Cerul. M-a făcut amărât. Pokémon. Fac Pokémon, nu cred. M-am gândit la asta. Fac Pokémon. Cum se face Pokémon? Așa, parcă. Alb era alb în... Așa. Mam! L-am făcut. Mam, cum l-am făcut. Ia mai facem și un alb ăsta bun rău. Ok, așa. Alb bun rău facem aici. Aha. Eu zic că pot să-l fac și mai bine. Trebuie înainte când te duci, că femeia pe care îi duci înapoi era Cred că e mult scrisă. O să scriu doar POC, pentru că nu o să ne ajungă. Mă, dar eu mă înting pe toate astea. Iată. Nici pe asta nu mai ajunge. POC. POC. Și știu că la Pokémon se face așa. Și s-ar fi făcut și pe albastru. Pe aici și pe Pokémon. Nu, parcă era pe ăsta. Am văzut pe TikTok. Știi să dai din gât. Am încercat. Girafă și aici am văzut, dar nu mai poate intră pe alți server. Am văzut pe știi să dai din... Bă, du-te cu șobolanul. Asta o să câștige 100 la 1000. Nu o să vrei? Și asta e... Poate una care îmi face Pokémon și îmi dă 5 stele. Dar nu cred. Bă, du-te! Eram sigur că câștigă asta, măcar pe locul 3. Ia scorul. Putea să fiu pe locul 2, what the fuck. Știu de ce, asta trebuie să câștige.
Lasă-mă, nu suntem doar 3? Nu, și pe celălalt... S-a oprit. Am văzut pe TikTok. La mine se aude. Ok, gata. Muzică. Tati! Nu știu ce înseamnă. Tati! Ce înseamnă monster? Ce? Monster. Monster? Da. M-O-N-S-T-E-R. Monstru. Monstru. Deci trebuie să... Ce tare! Știu ce să fac. Deci fac așa. Oh. Fac așa. Apoi fac cu asta. Așa. Fac... Stai. Du-te în chim. Bă, du-te în chim, loții mei. E bine? Eu zic că da. Mai un pic așa. Nu facem de la capăt acum. Pum. Pog. Apropo, vreau să fac asta e peșteră și fac ochi mici, mulți ochi. Stai că n-are sens. Ok. E bine până acum. Și vreau să mai fac ceva. Aici vreau să fac ceva, dar nu știu ce. Nu mai pun ăsta. Ce stai? Rata-te, fac căcățe. Eu să fac shorts de asta, dar pe telefon nu prea știu. Pe telefon, da. Luna, mă! Am uitat să fac luna. Nu, așa. Am făcut și luna. Dar ce să fac aici, mă? Vârcolacul, vrei să fac acolo? Un de ăla din din serialul ăla faimos rău. Bine, nu chiar faimos rău, nu chiar faimos rău, dar știu. Ce să mai fac? Îmi fac un... nu știu. Iliac? Nu, Iliac este cu capul în jos. Aș face un...
Tricoraxul. Dragii mei! Hai să veniți la masă, drăguții mei! Da. Hai, drăguții mami! Da, dar stai să fac și eu ceva. Stai că mă fac niște ochișuri. Așa. Mă fac și niște întunecați, că n-am. Mai așteaptă un minut, două. Mă și pe ea? Așteaptă un minut, două. Și pe tati? Luiza! Ok. Hai, Dan! Hai să mă... Scriu aici. Help. Help. Haideți, mă! Așteaptă. Haideți că mă enervați, mă, pune. Așteaptă un minut. Asta e bun de la masă. Stai. Ok. Nu știu că e la masă. Așteaptă un minut, tati. Închide telefonul. Stai să fac ceva. Nu mai faci. Luiza, vreau să te sper. Stai. Lasă pe ea acum, lasă pe ea. Ăsta e al meu. Ok, mă spăl. Dar tot mă uit. Ia. Bun, n-am ieșit pe niciun lucru. Aole, dacă nu încep să vină toți dragi acum. De ce nu vii la masă?